Tesla se numea Teslău, înscrie un interesator, s-au falsificat documentele de identitate să fie declarat sârb, dar el vorbea românește. Iar părinții lui Putin se numeau Putina și el vorbește românește și Putin. Știați asta? El știu E asta. Agatârz și Putin? El, ăștia, Ștefan cel Mare, domn al Moldovei, este un rezultat unei uniuni dintre regii sarmaților și doamna Oltea, care era de aici, de la Agatârși. A fost regina Agatârșilor. Da. Da. Interesant, ce să zic. Vrâncioaia a fost mare regină a Agatârșilor, care în bătălia la asta l-a ajutat pe Ștefan cel Mare, domnul. Noi am fost înrudiți cu sarmații, așa am avut alianțe de rudenie și cu sarmații și cu sciții. V-am spus data trecută că aici sunt 3 categorii sociale de oameni. Sunt autenticii, cei din rădăcinile principale ale agatârșilor, sunt cei care s-au mixat cu sarmații sau cu sciții, da? Și cu geții ăștia, fiindcă ăștia sunt 4 popoare distincte. Oamenii, unii istorici ăștia, în ghilimele, ăștia le amestecă și le pun în cârcă că noi suntem buricul lumii, că poporul primordial, că prostiile astea, ca să le spună unora care, fără prea multe studii istorice, lor le place să audă, fiindcă e o chestie de ego. Da. Mamă, zice, auzi, bă, ce zice ăsta de mine? Că eu sunt din poporul primordial. Dar tu poate ești metisat. Tu poate că ești ca regina Angliei, provii din 5 case regale. Așa e regina Angliei? Bineînțeles, e Saxa, Coburg, Gotha, Windsor. Sunt vreo 5 amestecați acolo, în vreme ce Nicolae Ceaușescu venea doar din 2 linii. Adică în momentul în care, pe liniile astea, cu cât ești mai metisat, da, cu atâta ești mai... Păi da, e și praf monarhia britanică. Dar vă întreabă cineva, apropo de asta, regele Agatârșilor are curte regală? Nu am, domnule, eu nicio curte regală. Eu am doar colaboratori, oameni integri ca și mine, care nu ne place, n-am călcat niciodată pe nimeni pe demnitate și nici nu vrem să fim călcați pe demnitate. Deci nici vorbă de paharnic, vistiernic și așa mai departe. Pe noi ne unește doar un cod de legi. Noi, ăștia regii agatârșilor, ei au misiunea să vegheze ca codul să fie respectat. Dar noi suntem uniți toți sub un cod de legi și nu e nimeni mai presus decât nimeni. Nu e ca în monarhiile dumneavoastră unde un capsoman are o coroană aia pe cap, unii țin trena și alții să închină în fața lor. Am și vrut să vă întreb dacă aveți coroană sau ce. Ați văzut, eu am venit simplu, am venit pe picioarele mele, n-am venit cu un alai după mine. Da, sunteți un om de râd, deci n-aveți coroană nici măcar acasă, nu? Am un fel de coroană, da. Cum arată? Da. Vă mai zic, vedeți un pic ăsta, filmul Coroana de Foc, făcut de către Sergiu Nicolaescu și poate înțelegeți multe acolo în filmul ăla. E unul care are un dragon pe cap. Da. Adică vedeți filmele, eu v-am spus de mai multe ori. Să le vedeți. Da, să le vedem. Un interesator zice, pe unde se trece pe sub Dunăre, că a zis de tuneluri. Că am înnebunit stând pe podul Prieteniei toamna asta, că se lucrează acolo și am puteaj. Există aceste canale, tuneluri subterane? Normal că sunt. Toată Constanța sub aia, n-ați auzit nimeni de tunelurile subterane, de la Constanța, de sub Constanța, de sub... Deci există, nu? Bineînțeles. Dar pe unde se intră în ele? Păi, marea majoritate a intrărilor astea sunt astupate. Fiindcă sunt astupate. Ele nu sunt pentru toată lumea și mai ales că ce vă spun eu, adevărurile astea, ele au fost ținute sub capac de către popi. Asta e clar, da. Ei, popii, ca păi câți români știau până să apăreți dumneavoastră la mine în studio că există un imperiu Agatârs, un regat și că avem și un rege. Eu sunt din 2010 am Agatârs. ieșit, de când m-am întors din Franța în 2008. Am venit cu inima curată, am zis, bă, oameni buni, am venit să vă spun adevărul, uite, vi s-a dat o lovitură de stat, da? Dar până la urmă, Sergiu Nicolescu este cel care v-a dat sceptrul ăsta de rege. Nu, mi-a dat regența. Regența. Da, mi-a dat continuitate. În și 17 decembrie 1989, în cinematograful Patria din Ploiești. Și credeți că el pe urmă a dat lovitura de stat, Sergiu Nu, Nicolescu, el cum nu se a dat spune? lovitura de stat. Ei au fost presați ca să se dea lovitura asta de stat. Ăia mai mari lumii au cerut și capul lui Nicolae. Nu, dar zic, el în 17 știa că o să cadă Ceaușescu de vreme ce v-a dat dumneavoastră sceptru, nu? Adică s-a așteptat să veniți dumneavoastră la putere într-o monarhie de vreme ce l-au agatârșilor. trimis pe Marin mort acasă și începuseră ăștia să facă presiuni, ei aveau
informații. Da. Asta și zic, situația era mult mai gravă dacă generalul Dimitrie Popa, comandant al armatei a patra, nu lua războiul pe cont propriu și nu le dobăra elicopterele ăstora veniți din Ungaria, trupele de comando, de elită, că era la antiaeriană. Păi nu știu ce elicoptere. Au doborât elicopterul generalului Nuță? Nu, ei și-au doborât ei. Da, că generalul Nuță și cu generalul Mihalea... Da. O să rog iarăși pe cei de pe cablu să uite la câteva reclame cât continuă discuția cu monarhul, cu maestatea sa, regele Agatârșilor. Dar rămâne... La Canal 33, poveștile de succes prin viață, atât pe TV cât și în online. O echipă de profesioniști e aici pentru tine, ca să-ți evidențiezi ideile și proiectele, fără compromisuri și fără să-ți afecteze bugetul. Încă de la început, Alexandru Răducanu, fondatorul Canal 33, omul care a depășit recordul mondial pentru cel mai lung talk show, a fost un sprijin real pentru antreprenorii din România. Dacă vrei să-ți promovezi afacerea, trimite-ne un e-mail pe contact@canal33.ro. Și tu te poți promova eficient cu ajutorul nostru. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Istoria e un magister vitae, un învățător. Tot Consiliul de Securitate se strânge în spatele liderului. Conflictul ruso-ucrainian ar putea produce 5 milioane de posibili refugiați. Sunt Andrei Stoian și vă invit să urmăriți Sferă de Interes, singura emisiune din România care vă ajută să înțelegeți mai bine lumea în care trăim. Marțea de la ora 13, numai pe Canal 33. Timișoara să se tragă. Așa ni s-a spus. Ne-am întors și pe cablu și pe YouTube și pe Facebook. Nu, Nicolae, păi dacă eu am fost în Armata Republicii Socialiste atunci și am primit ordin de zi pe unitate să nu tragem. Păi când, în ce moment? În 22 decembrie sau 16 decembrie? Că asta zic. Păi în 16 decembrie Ceaușescu l-ar fi zis, bă, de ce n-ați tras la Timișoara? Nu. Îi rog încă Niciodată un suveran legitim nu-și împușcă oamenii țării. Asta niciodată în istoria noastră. Ei și-au dat seama că oamenii sunt manipulați, ei și-au dat seama că este o lovitură de stat pusă de către agentul ăla iezuit Tökeș, nu? Da, Biserica Catolică e implicată în mod direct aici. Cineva vă confirmă că tunelul pentru a trece pe sub Dunăre este la turnul Măgurele, un domn Florinel pe chat-ul de la YouTube Cancan. Uite. Da, sunt multe informații. Vedeți, pe lângă ce știți dumneavoastră, mai vin și asta de la... Eu vă prezint informații generale. Acum, dacă oamenii înțeleg ce vreau eu să fac, noi ne putem să rescriem împreună, să rescriem istoria în parametrii reali. Da? Coroana lui are puteri? Întreabă un interesator. Coroana dumneavoastră are puteri? Eu știu cum au alte coroane. Mintea mea are puteri. Ce am în cap, nu ce e în coroană. Și legile dumneavoastră erau cântate, fiindcă a zis că așa le învățau de mici. Da, de mici. În ce sens? Că puse pe o melodie. Frumoase, pe melodii frumoase pe care îți rămâneau în cap. Legile respective. Bună idee, și creșteai cu ele și... Noi n-am mai ușor ții minte versurile unei melodii. Noi n-am avut în cultura noastră furtul, n-am avut asta. Legile erau de așa natură făcute ca să nu poți să furi. Adică furai, n-aveai ce să faci. Dacă era abundență. Știți? Da, înțeleg, da. Câinii erau descendenții câinilor de la Vaslui, cei uciși zilele trecute? Câinii ăștia se trăgeau din Trăia, da. Și eu încerc să vă spun că dacă pe noi astăzi, pe aici, nu ne cheamă Mustafa, Ahmed, Suleiman sau cum ne-ar mai chema, asta în mare parte s-a datorit faptului că înaintașii câinilor ăștia au luptat alături de înaintașii noștri, ca niște proști să se nască pe malul Someșului să tragă cu pușca între ăștia. Să ascultăm pentru câteva clipe și imnul american. A început oficial ceremonial din state. Versele, de exemplu, în imn se țin minte, exact cum spuneți dumneavoastră despre legi. Deci legile pot fi puse pe o melodie.
Și melodiile agatârșe erau genul ăsta de melodii sau muzică populară românească? Muzica populară românească, în special aia, haiducească, dacă știți, cântecul haiducească. Nu știu ce cântec. Au surorile Oșoianu, bine, versurile sunt de nimic. Da, aia, astăzi beată, mâine zbeată. O parte din câteva cântece de-a lui Maria Tănase. Deci, muzica noastră o regăsiți în câțiva artiști. Maria Tănase a fost din familiile, adică din poporul nostru. Cântărețul Steve Amerson interpretează în acest moment imnul național pe stadionul State Farm din Glendale, Arizona, Phoenix, foarte aproape de casa lui Charles Kirk. În câteva momente este așteptat Donald Trump, care stă, se spune, zic analiștii americani, într-un fel de bunker, într-o cameră blindată sub acest stadion. Presupunem că acolo, în zona vestiarelor, este foarte bine păzit și să vedem dacă Donald Trump va sta atât de mult pe stadion, cum s-a spus, adică aproape o oră, sau va ține doar un discurs și va pleca. Foarte multe amenințări teroriste în acest moment în jurul stadionului. Vă reamintesc că este așteptată o lege anti-asasin, să spunem așa, lui Trump. O să vedem dacă va fi o lege anti-LGBTQ, o lege anti-democrați, o lege anti-ceva. Să vedem ce își dorește Trump. Va fi o lege anti-toți. Anti-toți. Cum își dorește Trump să fructifice acest asasinat. Au gândit-o bine, și vom băieți. vedea dacă Taylor Robinson va supraviețuii. Foarte mulți ziariști americani se așteaptă ca el să fie găsit mort în celula sa, să fie împușcat, așa cum a fost și asasinul lui Kennedy, mă rog, declarat asasinul oficial, a fost și el împușcat, știți bine, la câteva zile după ce trăsese în Kennedy. Vedem așadar imagini de la această ceremonie, o să vedeți și dumneavoastră în curând. Au dat puțin și cu niște, mă rog, artificii, să spunem, fumigene, cum se face la orice spectacol. Așadar o ceremonie funerară destul de veselă, cum aveau dacii, agatâri și tot așa aveau ceremoniile. Da, la noi, la ăstea, oamenii se bucurau, fiindcă ăla de aici a plecat într-o lume mai bună decât ce aveam noi aici. Adică, da. Zice un testator, putem să republicăm legile agatârșe? Am o verișoară mezzo-soprană care ar fi dispusă să le înregistreze să fie primul album agatârs. Care ar fi bună idee. Adică melodiile astea, spuneați de haiduceasca, melodie... Deci, cântecul ăla, haiduceasca, da, e una dintre... Sunt printre cele mai vechi melodii. Surorile Oșoianu, ele au un cântec, astăzi beată, mâine zbeată, dar versurile sunt mai de dată recentă, da? Dar e melodia, linia melodică, da? Maria Tănase avea două cântece, dacă știți, Dodă, Dodă, și mai avea încă unul, ăsta, Maria Tănase, îmi scapă acum. Mă rog, nu contează așa, neapărat. Mai sunt câțiva artiști din lumea veche, da, care au dus mai departe cântecele astea, le-au transmis, adică și nu s-au pierdut. Da. Hai să ascultăm acum și pe Rebecca vorbind, o doamnă care deschide această ceremonie. Să ascultăm și eu o să vă traduc. După ea va vorbi Donald Trump, înțeleg. O să vedeți, sau dacă vedeți panoul de sticlă din fața ei, un panou cum nu s-a mai folosit, cu 30 de metri deschidere, 100 de drone supraveghează stadionul și foarte multe detectoare de metal au fost instalate pe gazon. În fine, nu știu cum funcționează aceste detectoare, dar au fost interzise orice fel de obiecte asupra celor care au intrat pe stadion. Absolut nimic n-au avut voie să ia înăuntru. Nici măcar aparate foto, sunt curios dacă i-a lăsat cu telefoanele mobile, niciun fel de brichete, niciun fel de țigări, niciun fel de băuturi, niciun fel de genți, niciun fel de sacoșe n-au fost lăsate să intre pe stadion. Mă rog,
oamenii respectiv nu au fost lăsați să intre cu ele. Acum revenim și la... exista sclavie în regatul Agatârs? Aveați robi? Nu. N-aveați, nu? Păi, eu încercam să vă explic mai devreme că noi n-am înrobit pe nimeni, dar nici nu ne-am lăsat înrobiți. Auziți, vreau să vă întreb ceva, așa, Da. că pentru... Vedeți, eu am citit acolo că scrieți că informațiile astea nu au caracter științific. Da. Cum să n-aibă caracter științific dacă astea sunt consemnate în istorie, tot ce v-am spus eu până acum, le găsiți? Cum adică n-au caracter științific? Ce trebuie să treacă pe la Academia de Istorie ca să le valideze? Sau cum? Că nu înțeleg. Ha? Da. Ha? Vă rog să întrebați pe domnul rege Nu, dacă... mă scuzați, vă întreb pe rog. dumneavoastră, da. Da. Cum vă explicați asta? Păi, Acolo nu, scrie ce? că informațiile nu au caracter științific. Cum nu au caracter științific? Păi e o lege, Au... Care lege? legea Wexler, Așa? care conduce România și Păi ce nu, ne-au. Wexler să-și facă la el în Israel Păi eu legile, știu, nu da, aici. asta adică, este. Așa, România, și cum? Da? În România avem două legi unice pe planetă. Legea Wexler Așa. și CNA-ul. Legea Wexler e cumva peste CNA și CNA-ul Am e înțeles sub că Nicu legea Șordan Wexler. i-a cam tăiat craca. Nu, Nicu Șordan a retrimis legea într-adevăr, dar nu pentru înmuierea ei, ci pentru întărirea ei. Adică în legea Wexler, cum o primise Nicu Șordan, era interzis să vorbim doar despre Mareșalul Antonescu și despre Zelea Codreanu. Iar Nicu Șordan dorește introducerea interdicției pentru Nicolae Ceaușescu, pentru Horia Sima, mă rog, mai vrea încă 4-5 nume de trecut acolo, Gheorghe Gheorghiu D și altele. Deci noi suntem o țară atipică, domnul rege. Deci, nu există țară ca noi. suntem o gemenilor CNA-ul din România, continuă. de exemplu, este unic pe planetă. Există forme de CNA în Franța și în Statele Unite ale Americii, dar care nu au acest obiect de activitate. De exemplu, în America, CNA-ul american se ocupă cu 4 cuvinte care sunt interzise de rostit pe post. Și atât. În Franța, CNA-ul se ocupă doar cu acordarea de licențe. Doar în România, CNA-ul se ocupă și cu amendarea și cu închiderea televiziunilor. Deci regatul dumneavoastră nu mai e cum îl știți dumneavoastră. Regatul Agatâr s-a deteriorat rău de tot. Deci, vă rog să întrebați pe domnul rege dacă prin metodele moderne de investigații genetice are știință de modul prin care am putea să ne demonstrăm apartenența unei mari moșteniri necunoscute. Adică dacă am putea să vedem fiecare trăsător în parte dacă e Agatâr sau nu. Cum se vede asta? Dacă te-ai născut cu părul negru, cum e dragonul ăsta de aici, după steagul meu, da? Da? Așa. Și ai și Constituția care să semene cu civilizația Asgard din constelația Dragonului, că noi la un moment dat noi suntem un mix. Da. Când pământenii au căzut în întuneric și în bezna involuției, s-a cum să vă spun, ați văzut chiar și în Biblie spune că Fiul lui Dumnezeu s-a împerechea cu fetele oamenilor, au existat niște mix între cei din constelația Dragonului și pământeni. Așa am luat naștere noi, Agatârși, înțelegeți? Marcela Predoaica spune, domnule Diaconescu, întrebați pe invitatul dumneavoastră de ce domnia sa nu-i tatua pe față și corp, n-are părul vopsit ca și înaintat și domniei sale. Păi, încă o dată, despre înaintașii mei s-au scris foarte multe minciuni de către preoții dumneavoastră. Doar sclavii erau tatuați și eu, nefiind sclav, nu m-am tatuat. Ăștia erau, da, s-au însemnat cu fierul roșu. Ei au scris că noi ne tatuam. Astea sunt niște prostii. Noi nu ne tatuam. Da. E adevărat că în anumite sărbători ne îmbrăcam într-un anumit fel ca să nu uităm cine suntem. Adică era o chestie ceremonială, dar tatuați n-am fost niciodată. Eu nici nu port bijuterii, nu... Da, vă întreabă oamenii, vă dați seama că oamenii se uită acum pe Google, vorbesc cu ChatGPT și toți confirmă că aveți dreptate, dar doar că oamenii nu știau. S-au scris multe prostii, s-au scris că noi aveam orgii sexuale, că... Eu zic să vă uitați în Imperiul Roman. Acolo erau toate lucrurile astea, nu la noi. Adică ei au aruncat pisica moartă în grădina noastră. Noi v-am spus că noi eram niște oameni care aveam o înțelegere cuvincioasă a lucrurilor. Dar Paul Lungu spune că în prima dumneavoastră apariție a zis că Agatârși erau albaștri ca în filmul Avatar? Agatârși inițiali, înainte de marele de războiul ăla nuclear care a avut loc în interiorul
potirului care a acoperit lumina soarelui și a făcut ca umanitatea să intre într-o iarnă atomică și în bezna involuției, fiindcă au supraviețuit ăștia care s-au retras în interiorul munților, da? Și până când a ieșit norul de praf și de fum din gura paharului, a trecut ceva vreme până când ăștia au revăzut din nou lumina soarelui și atunci am pierdut pigmentul pielii. Eu, dumneavoastră, noi nu suntem rasa albă. Noi suntem o rasă albă, era cu pielea ca masa asta. Albă, Noi suntem civilizații albastre, europene, care ne-am pierdut pigmentul pielii. Atâta tot. Da, ăștia noi suntem rezultații.